Doctorul Ezechiel, într-o conferință, afirmă că mișcarea baptistă a apărut în secolul XIX împreună cu mișcarea adventistă, o afirmație cu totul eronată de punct de vedere istoric. Și după ce vom asculta clipul în care el face afirmațiile acestea, voi oferi câteva date istorice precise cu privire la apariția mișcării baptiste. Dacă diferența de ani ar fi fost una mică, consider că nu era necesar să fac precizările acestea, însă diferența de ani este foarte mare și de aceea, prin câteva documente istorice, voi încerca să arăt felul în care s-a dezvoltat nu doar mișcarea baptistă, ci în special doctrina mișcării baptiste exprimată în anumite mărturisiri de credință. Iar acum problema termenului de neoprotestantism. În România se folosește cu lejeritate termenul de neoprotestant. Dar dacă un luteran din Danemarca sau din Germania vine în România și aude cum s-a întâmplat de multe ori acest termen, este foarte iritat datorită faptului că termenul de neoprotestantism înseamnă o mișcare teologică în sânul teologiei luterane din secolul XIX, inițiată de Karl Hall, pentru că în secolul XIX a apărut iluminismul, care a redus teologia la cunoașterea rațională. Aici, termenul în România este folosit pentru aceste biserici independente care s-au format în secolul XIX, biserici care s-au format în urma trezirii spirituale care a avut loc în sânul bisericii anglicane, în special în Marea Britanie, și care a dus la aceste biserici baptiste, adventiste, care s-au răspândit din Marea Britanie și în alte corțuri. Însă, asta se vorbește foarte mult, în special după cel de-al doilea Conciliu Vatican, despre bisericile reformatoare, deoarece au mai apărut alte biserici de care trebuie să ținem cont, și anume Valdenzii din Italia și metodiștii, care de asemenea sunt bisericile care își au rădăcinile în secolul XVI în mișcarea reformei. Iar celelalte biserici, baptiste, adventiste, nu. Este lucrul acesta trebuie precizat. A spune că mișcarea baptistă datează la anii 1800-1900 sau că ea poate fi identificată istoric odată cu mișcarea adventistă sau pentecostală sau mișcarea fraților, a creștinilor pe Evanghelie, este eronat. Iar lucrul acesta poate fi simplu demonstrat doar dacă ne uităm la apariția mărturisirilor lor de credință. Au existat niște puritani separatiști care, datorită persecuției, au fugit la Amsterdam, iar acolo, în 1596, au scris o mărturisire de credință care a fost preluată de către baptiști și folosită pentru mărturisirea lor de credință. Prima mărturisire de credință baptistă a fost scrisă în 1644 la Londra. Ea a fost revizuită 2 ani mai târziu, în 1646. A doua mărturisire de credință baptistă a fost scrisă în 1677 și a fost revizuită în 1689. Această mărturisire de credință a fost folosită foarte mult și de către Spurgeon. Dacă ne uităm doar la baptiști veniți pe linia puritană, putem să vedem foarte clar și simplu, cu dovezi istorice foarte clare, că baptiștii nu au venit de la anii 1800 sau 1900, că nu au legătură cu alte denominații sau culte care s-au născut în această perioadă. Dacă ne gândim, de exemplu, la baptiștii care vin pe linia anabaptiștilor, atunci cu siguranță ei pot fi identificați istoric mult mai devreme chiar decât denominațiile mari protestante. Însă asta este o discuție mult mai largă și nu este interesul meu acum să o dezvolt. Este important să fim atenți când facem afirmații despre anumite mișcări importante din lume, și mai ales când suntem în întâlniri sau în anumite conferințe în care datele istorice sunt importante. Sentimentul pe care mulți oameni îl transmit atunci când vorbesc despre baptiști este că baptiștii au apărut cândva recent. Însă lucrul acesta este cu totul fals. Scopul meu în acest
scurt clip a fost să vă arăt puțin care este felul în care baptiștii s-au dezvoltat, cel puțin în mărturisirile lor de credință, la începuturile mișcării acesteia.